Cine e ăsta? Era Andrei și nu știu ce. Supărat pe mine, mi-a dat un dislike sau 3. Îmi spunea că e hater și de abonații mei. A zis că mă urăște, i-am zis că nu știu ce vrei. Foci, e Andrei 2010. Foci, nimeni nu îl întrece. Foci, pe Minecraft el este rege. Foci, e Andrei 2010. Iară-i seară, totul e pustiu și Andrei e pe afară. Situația e clară, mi-e frică de un prim și Andrei mă așteaptă pe scară. Iară